auzit. Nu cred că în 23 noiembrie, dar pe la evenimentele din 1 decembrie cu siguranță l-ați auzit, da? Pentru că ne vedem înainte puțin de sărbătorile de iarnă, vreau să vă fac urările cuvenite, să fiți sănătoși, să fiți bucuroși, să aveți parte de împliniri, de tot ceea ce vă doriți, alături de cei dragi din Italia, din România, de unde vreți voi, din lumea largă, să vă meargă bine în Italia sau oriunde vreți voi să vă meargă bine, să contați pe ajutorul nostru atât cât vi-l putem acorda. Eu contez mult pe ajutorul dumneavoastră. Să vă spun încă o dată că e foarte important, cel puțin pentru mine, dar sper să vă transmit și dumneavoastră asta, să faceți tot ce depinde de dumneavoastră pentru ca limba română să nu fie uitată de copiii care trăiesc și care sunt născuți în Italia. Asta e foarte important. Și să vă mai spun ceva. Asta nu știu dacă v-am mai spus-o. Eu o să consider mandatul meu încheiat atunci când un italian de origine română se va fi ales ori primar într-un oraș mare din Italia, ori membru în Parlamentul Italian, ori va fi nominalizat în Guvernul Italiei. Sigur că asta o să fie peste mulți ani, da? N-are nicio legătură cu mandatul meu administrativ, da? Dar acolo unde o să fiu eu peste mulți ani, când se va fi întâmplat lucrul ăsta, eu atunci o să fiu liniștită și atunci o să pot să trag linie și atunci să vă gândiți, măi, era un diplomat nu se exprimă așa, dar prima doamnă ambasador în Italia, asta ne-a spus și uite că în sfârșit s-a întâmplat. Deci eu vă doresc din tot sufletul să ajungeți cât se poate de repede acolo, pentru că asta va însemna, într-adevăr, comunitatea română, chiar dacă el va fi italian de origine română, dar rădăcinile contează, asta va însemna că, în sfârșit, românii sunt apreciați și înțeleși și sunt acolo unde trebuie, în locul care li se cuvine. Pentru că și lor li se cuvine un asemenea loc. Și nu o să fie rușine mai mare decât ca acest italian de origine română care se va fi ales să nu știe să vorbească limba română, da? Atunci când o să ține un speech de instalare, măcar un minimum de cuvinte în limba română, deci măcar numai și pentru atât trebuie să aveți grijă copiii să nu uite sau să învețe limba română. La mulți ani. Și acum ce v-am promis, pentru că ați fost cu minți, ați avut răbdare să mă ascultați și măcar încerc să mă țin de promisiuni atât cât depinde de mine, da? Să-i primim cu aplauze pe invitații noștri din seara asta. Ei sunt... Oh
Din sat și de horat de pe deal și de cântec de covăzat. De săptămâni de păcat, de flăcăi mei din sat și de horat de pe deal. Să mă văd în satul meu, cu flăcăii mei la joc, învârtind horat pe loc. Cum aș face iară să mă văd în satul meu, cu flăcăii mei la joc, mi-aduc aminte iar cum în zumzet de cozar fete și flăcăi jucau și pământul frământau, ora întreagă se învârteau și flăcăi așa strigau. La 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 din piatră să iasă foc, măi dorule. Din piatră să iasă foc, fiindcă-n viață am noroc, fiindcă-n viață am noroc, măi dorule. La la la.
dau să mor, că n-am cine să mă întrebe de ce oare mor, n-am cine să mă întrebe de ce n-ar, așa că la întâlnirea noastră era invitată, ca să vă arăt ce înseamnă respectul față de ceea ce înseamnă România. Doamna Constantinescu este colegul nostru diplomat la Ambasada Japoniei la Roma, a făcut un post în România, s-a îndrăgostit din România și a luat un soț care întâmplător se numește Constantinescu din România, dar iată ce costum popular frumos are colega noastră. Aplauze și tot. Sper că v-ați simțit bine, mie mi-a făcut mare plăcere. La mulți ani, Doamne ajută să aveți un an bun!